Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment pentru tine, ce trebuie să cunoști. Îți mulțumesc că te-ai abonat acestui canal, îți mulțumesc că apeși mereu butonul de like, îți mulțumesc că distribui acest videoclip. Hai să vedem ce trebuie tu să cunoști în acest moment. Mesajul din partea îngerilor. Au ieșit două mesaje. Primul mesaj vorbește despre stabilitate, despre faptul că este nevoie ca ceva să aibă o bază stabilă, o fundație solidă. Este clar că fără acest lucru nu se poate. Și într-o relație, și la un loc de muncă, cumva este nevoie să iei lucrurile încet și sigur. Mai văd aici alegeri. Deci cineva spune să iei o pauză înainte de a face o alegere, înainte de a lua o decizie. Este foarte important acest aspect pentru cei mai mulți dintre voi. Poate ești într-o perioadă în care îți dorești stabilitate, îți dorești liniște și atunci spui ok, iau o pauză și văd exact ce este mai bine pentru mine. O alegere importantă văd eu aici, care pentru unii are legătură cu o separare. Dacă te gândești să te separi de partenerul tău, uite, îngerii spun să iei o pauză mai întâi, să analizezi situația la rece și apoi să iei decizia. Poate în urma unei pauze pe care ați luat-o se ia această decizie în unele cazuri. Pentru că văd aici că cineva trebuie să își vindece sufletul în legătură cu un adevăr. Dacă vrei, pauza asta te poate face să vezi cu adevărat cum stau lucrurile, să te detașezi puțin de persoana respectivă, de situația respectivă, de locul de muncă respectiv. Bun. Să vedem în continuare și oracolul orelor, ce spune pentru tine, ce trebuie să cunoști. Ora 1 și 1 minut, deci poate această oră are un rol important pentru tine, dar dacă aștepți un răspuns, acest oracol vorbește despre o relație, despre un contract, despre o reușită și despre leadership. Da? Deci este o veste foarte bună pe care tu urmează să o primești. Un nou început mai simt. Da? Poate să fie, uite, și o veste bună aici pentru unii legată de o persoană care ține foarte mult la tine. Poate să fie vorba despre un mesaj pe care îl primești, despre un apel telefonic. Mă simt ghidată să mai extrag un mesaj din acest oracol pentru tine. Două mesaje au ieșit, 3. Din nou această idee de construcție, de lider, da? Deci cumva aici ceva se mișcă încet. Da? Avem construcție, leadership, abundență. Deci dacă aștepți un răspuns, este clar că acest răspuns este favorabil. Și de asemenea văd o transformare prin care tu vei trece. Mai avem ora 5 și 5 minute. Este o transformare. Aici avem 4 și 4 minute. Deci eu simt aici că este vorba despre o decizie, fie de la o instituție, fie o decizie a unei persoane cu autoritate asupra ta. Și persoana asta trebuie să se hotărască. Ultimul mesaj din acest oracol pentru tine este ora 23 și 32 de minute. Transformare, manifestare mai avem. Transformare, manifestare. Deci este clar aici că ceva se transformă, ceva se schimbă. Ajungi la un apogeu, mai simt să-ți transmit. Din nou, iubire, inspirație, relație. Deci aici este vorba despre o veste bună privind o relație sau privind un parteneriat, privind un contract. Ultima oră, 4 și 40 de minute. Deci foarte puternic acest număr 4 aici, pentru cei mai mulți dintre voi. Numărul 4 și numărul 5, foarte puternice. Deci e clar o hotărâre care aduce schimbare. Da? Bun. Să vedem acum și oracolul numerelor, ce spune.
Asta este o situație care a fost pusă pe pauză. Putere, da? A ieșit numărul 8. Cumva puterea este în tine, în ceea ce vrei tu să faci. Din nou, construcție. Avem numărul 4 și numărul 8, numere importante pentru tine. Este vorba despre ceva ce se construiește. Îți construiești o casă, îți construiești ceva. O bază foarte stabilă, văd eu, pe care o ai, dar și o siguranță foarte mare în tine, în emoțiile tale, în sufletul tău. Da? O foarte mare încredere. Foarte, foarte mare încredere. Și văd aici o inteligență emoțională foarte mare pe care tu o ai. Numărul 27, iarăși. Să vedem ce mesaje are tarotul pentru tine. Ne-am lămurit aici că e o decizie care se ia, e o decizie bună pentru tine. Poate este ceva ce ține de sufletul tău, poate nu este neapărat nevoie ca această decizie să vină din exterior. Da? S-au întors două cărți. 10 de monede, împăratul. Avem deja o arcană majoră care accentuează acest mesaj de hotărâre legată de casa ta, de familia ta, o hotărâre legată de bani, o avansare la muncă, niște responsabilități care pot apărea, dar văd clar și un loc în care tu ești și din care nimeni nu te mai poate da jos. Ai în casa ta sau în cercul tău de prieteni o persoană cu autoritate, este o persoană care are niște reguli foarte bine puse la punct, este o persoană foarte organizată, poate să fie și o persoană rigidă, nu este neapărat nevoie să fie un bărbat, care văd aici, repet, că iau o hotărâre. O hotărâre în legătură cu o nedreptate pe care cineva a făcut-o sau poate are legătură cu un moment în care fie tu, fie persoana asta, da, unul dintre voi, nu știu, își urmărește propriul interes aici. În unele cazuri, văd pe cineva care se află într-un compromis, poate într-o relație de familie, e ca și cum persoana asta spune, ei, lasă, suntem rude, asta este, sau suntem împreună de atâta timp. Pentru unii simt și o energie a unui triunghi amoros. Da? Mai văd aici și o energie paternă, adică energia tatălui sau energia unei persoane din viața ta care este foarte autoritară cumva. Cineva care spune, faci doar ca mine, că numai eu știu cum e bine. Văd aici o veste pe care o vei primi privind familia ta, privind un ideal pe care tu îl ai, poate chiar o dorință mare pe care o ai în legătură cu o situație, în legătură cu o persoană. Nebunul avem aici, deci un nou început. Tu aici vei avea parte de o bucurie foarte mare. Este vorba despre o eliberare. O eliberare dintr-o situație. Sau poate să fie vorba despre noi dorințe pe care tu ți le pui, noi lucruri pe care le faci. E ca și cum vrei să-ți părăsești, nu știu, un cerc de prieteni sau vrei să lași ceva în urmă pentru a te bucura. Pentru că, uite, e clar aici că în unele cazuri văd niște secrete care se cam află. Sau niște lucruri pe care începi tu așa să le conștientizezi. Dacă aștepți un răspuns, repet, din punct de vedere profesional, acest răspuns te va surprinde foarte mult. S-a întors arcana majoră împărăteasa și este un răspuns care ție îți va aduce stabilitate, îți va aduce bani, însă interesant este că văd aici, e ca și cum ar fi o separare între un împărat și o împărăteasă. Este o separare privind o nedreptate. Da? Sau văd aici două persoane care sunt într-un compromis cumva. Văd o femeie cu un copil, da? Și mai văd un bărbat pentru care banii contează mult, o parte asta materială. Dar, uite, dacă este vorba despre tine și aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, aici răspunsul este pozitiv. Pentru că este clar o victorie pentru tine, o bucurie foarte, foarte mare, văd aici. După o perioadă de tristețe, este adevărat, după o perioadă în care lucrurile nu au funcționat chiar așa cum te-ai fi așteptat.
Vreau să clarificăm puțin acest 5 de spade, pentru că vreau să văd ce vrea să spună. Ce vrea să spun. Mai văd aici și două persoane care fac parte din lumi diferite, pot fi două persoane diferite ca și temperament sau, știu eu, diferite în general, care sunt unite printr-un compromis, printr-un contract. Ce are legătură 5 de spade? 5 de spade are legătură cu faptul că fie oamenii ăștia se tot ceartă, da? Fie are legătură cu niște discuții care tot au loc aici, privind o persoană care este veșnic nemulțumită. O surpriză. Ok. Dacă este vorba despre un coleg de la muncă sau despre o persoană, nu știu cum să-ți spun, dar aici sunt și niște sentimente. Sunt și niște sentimente la mijloc, da? Dacă ai întrebat de un cuplu, uite, oamenii ăștia parcă sunt uniți aici prin ceva, dar repet, sunt și sentimente la mijloc. Și acestea se pare că, nu știu, amplifică situația asta. Mai vreau un mesaj pentru tine. Vreau să clarificăm acest compromis aici. Da, este vorba despre o relație, să spun așa, în care cineva consideră că nu are suficient, cineva nu se consideră suficient apreciat. Aici sunt tot felul de discuții, da? Se reiau tot felul de discuții, uite, legate de trecut. Cineva tot își amintește trecutul, nu poate să treacă peste. Mai vreau un mesaj din partea îngerilor, dar, repet, aici poate pur și simplu a fost această situație, pentru că eu văd aici bucurie, văd aici eliberare pentru cei mai mulți dintre voi. Îngerii spun că, uite, tu meriți iubire în această situație și, de asemenea, îngerii spun să te bucuri de viață, să te bucuri de fiecare moment. Da? Și mai văd că, știu eu, poate o problemă aici care are loc, are legătură cu un copil sau are legătură cu un proiect, cu o imaturitate emoțională a unei persoane. Însă, îngerii spun să rămâi pozitiv în legătură cu această situație și să-ți deschizi mintea, că poate omul ăsta, știu eu, care ție ți este destinat, poate este total diferit față de cum te-ai fi așteptat tu. Da? Mai vreau un mesaj din partea acestui tarot, foarte drag mie. Uite, tarotul spune așa, despre o întâlnire norocoasă, despre o veste bună legată de bani, despre o negociere, o discuție pe care o ai cu cineva și care este cu foarte mare noroc pentru tine. Vei afla o veste care te va surprinde mult în legătură cu o relație, în legătură cu un parteneriat, în legătură cu o poveste de iubire pentru voi. Pentru că văd o bucurie neașteptată. Deci se accentuează mesajul. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și nu uita că dacă dorești să vezi o citire în care analizezi relația dintre tine și persoana din mintea ta, găsești în aplicația Tarot by AI. Tot acolo găsești și citire de viitor cu ajutorul acestui tarot. Este gratuită utilizarea aplicației și tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos pentru tine. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ești alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like și dacă vrei poți să distribui videoclipul pentru că m-ar ajuta foarte mult. Te îmbrățișez să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.